De fapt, băieți și fete, suntem... Ok, suntem undeva. M-am jucat eu acum cu prietena un joc. Hai să intrăm pe stumble. Nici nu știu ce s-a întâmplat. Așa. Hai să vedem dacă are limba germană. Eu am pus numai limba... Mamă, dar cum se aude pe fundal. Am pus numai limba germană. Așa, la settings. Sprache. Turciană. N-are. Mamă, dacă de tare era să aibă. Și hai să dăm play. Play, play, play. Play, play, play. Stați puțin că mă duc undeva. Uite acum, stați puțin. Aici în pat, nu e nimic bine. Oh, stai că încep runda. Uite acum încep runda, stați puțin. Ia, cine pică? Cred că Monopoly Rush. Sau? Așteptăm cam mult. Hai deodată. Așa. Nu mai m-am jucat harta asta de un emote. Plin. Sări. Bam. Bam. Și bam. Și bam. Și am ajuns. Și sunt și primul. Și nu vine să cred ce schemă am făcut. Și bam, o să sar aici și aici. Nu vine să cred că am căzut. Nu. Mamă, cât de puțin mai aveam. Era din nou să dau fail. Hai cu Monopoly Rush. Hai pe trambulină. Așa. Bun, bun, bun. Așa, hai. What? Avem 15.000 de obstacole. M-am zis atunci pe TikTok la bagaje 15.000 de obstacole. Scuzați-mă că nu vă dau comentarii pe YouTube, pentru că am o problemă. Nu pot să dau pe comentarii și să scriu. Nu știu de ce, ceva stricat. Nu știu. Poate nu știu eu să... Nu. Poate am făcut eu ceva. Nu merge să intru. Cred că o să-mi facă tatăl meu mai târziu. Sau nu știu. Emochion. What? De ce stă aici? Așa mai bine. Cred că a vrut să pierde, să piardă, nu știu cum se zice. Ok, știu că s-aude așa, bot beș. Ok, bot beș. Ok, ești că e miere, dacă aș crede că e miere, dar nu e miere. Pe contul lui mama mea de telefon am 130 și ceva de coroane și pe ăsta am o coroniță. Mr. Beast. No. Mr. Beast. Baby Beast. Am câștigat. Am câștigat totos. Haideți să vedem ce ne pică. Sper să câștig runda asta. Aici trebuie să fiu super concentrat. Vă rog îmi pare rău că nu o să vorbesc acum, dar trebuie să fiu concentrat. Mamă. Ok. Pot să și vorbesc, că tot concentrat sunt.
concentrat. Sări, bam, bam. Sări acum aici, bam. Mă fac pro gamer. Și când o să ajung în Germania o să postez și pe calculator. Nu! Ok. Hai să vedem dacă... What? Ce am primit? Tare. Reclamă. Am uit... Așa. Sunt aproape de el. Ultra Guy. Cred că o să-l iau pe Ultra Guys. Luăm ăsta. Luăm ăsta. Și aici. Luăm și pe ăsta. Ne băgăm aici. Hai să dau o reclamă. Până trece reclama o să fac ceva. Oh, nu. What? Nu vreau Bolt. Așa. Cântați ceva, uitați-vă că ceva, mâncați ceva. Dacă mâncați, poftă bună. Eu nu mănânc, o să mănânc mai târziu. Poftă bună la ce mâncați. La fete și la băieți. Și ce ne pică? Și... ia. Te rog. Nu! Nu mi-a picat albina. 5 gemuri. Ce poți face cu ele? Cam nimic. Da. Facem așa. Bag o de-asta. Hai să băgăm un spin. Monopoly Rad. Și cățeu. Dog token. Și cam acesta a fost videoclipul. Pa!